Un copil de 5 ani a fost rănit de o mașină joi 25 februarie. Din fericire, micuțul a reușit să scape cu leziuni care nu-i pun viața în pericol. Din primele cercetări efectuate de polițiști la fața locului, s-a stabilit că șoferul, un bărbat de 45 de ani din Șimleu, Silvaniei, în timp ce conducea autoturismul pe strada 22 decembrie din Jibou, a acroșat un copil de 5 ani care traversa strada în fugă prin loc nepermis. În urma impactului, băiețelul a fost rănit ușor și transportat la spital pentru investigații. În cauză, oamenii legii continuă cercetările pentru stabilirea cu exactitate a împrejurărilor în care s-a produs evenimentul.